Nici nu v-am văzut acolo, e doar a treia oară când filmez asta. Bine ai venit la Cafea la 4, singura emisiune care a fost filmată de 3 ori și postată absolut niciodată. Prima întrebare vine de la Amelie21. Eu înțeleg că fiind primul episod ar trebui să stau și să explic cum merge fiecare rubrică și ce o să fac, dar prefer să le facem cât timp ne mișcăm un pic. Prima parte a acestei emisiuni se rezumă la răspunsul la întrebările foarte importante ale vieții și unde să găsești întrebări mai bune dacă nu pe tâpul am greșit asta de atâtea ori până acum. 21, care zice: bună, când eu am 23 de ani și prietenul meu 33 e în regulă, am auzit că e mai bine să fie o vârstă mai apropiată, dar noi ne înțelegem bine. Și majoritatea răspunsurilor sunt cam la ce te aștepți. Dacă vă înțelegeți bine, e perfect, dacă are grijă de tine, dacă... Amelie, tu ai pus o întrebare foarte bună, doar că mi se pare relativ personală și ar trebui să îți răspundă cineva care a avut o experiență similară cu a ta și din care poți să înțelegi lucrurile mai bine. De aceea o să-ți răspund eu, pentru că eu am avut foarte mulți iubiți de 33 de ani. Bună, fata! Scuze că răspund târziu, mă bătea asta al meu la cap că am folosit cardul. Știi cum e, moare după mine. Bun. Fata, ăștia de 33 de ani sunt niște libidinoși toți. Păi dacă ești singur la 33, aia nu e alegere, fată. Dacă avea 25-28 înțelegeam că poate nu posta pe Insta. Și la 50 înțelegeam că atunci măcar avea și el niște bănuți să treacă strada. Sigur e ceva greșit la el. N-ai citit, fata, Biblia? Păi ăla e un frustrat, nici o iubită n-a avut până la 33. Bine, eu nu cred că era bătut în cuie, cred că era bătut în cap. Hai că mor cu mine, fata, ce nebună sunt. Îți trimit diseară listă cu mesele de la loft unde nu dai de dăștea, hai te pup. Următoarea întrebare vine de la Tatian, care întreabă: ce părere aveți de numele Ramon? Eu mă mândresc cu el. Ramon, dacă chiar te mândreai cu numele tău, probabil nu te chema Tatian pe tâpul. Știi ce, Tatian? Bravo ție. Cum tu te mândrești cu numele Ramon, și Cafea la 4 se mândrește cu faptul că e o emisiune multiculturală, așa că... Hola, Ramon! Eu mă mândresc mult cu numele meu, Jose, în special la cursurile de salsa și rumba la care mă duc datorită liniei mele familiale de origine hispanică. Să nu te lași păcălit de faptul că numele meu de aici este Răzvan la Cafea. De altfel mă cheamă și Jose. Fii mândru în continuare, Despacito, Shakira, Shakira. Ce bine e să ajuți oameni. Oameni. Ce. Salut, nu am foarte mult timp. Eu, Răzvan din viitor, tocmai mi-am dat seama că nu aveam tranziție între rubrica cealaltă și rubrica viitoare. Rubrica asta se numește Descoperirea anului de săptămâna asta și Descoperirea anului de săptămâna asta e jurnalparanormal.ro. Cum adică n-ai mai fost pe jurnalparanormal.ro? Jurnal Paranormal este revista online numărul 1 în lume care tratează în mod științific fenomene situate la frontierele cunoașterii. Au scris pe site, deci e 100% real. Jurnal Paranormal este citit în peste 70 de țări. Sunt sigur că e un băiat în Burundi care moare de nerăbdare să citească Jurnalul Paranormal, dar nu înțelege. De altfel, Jurnal Paranormal vine cu tot felul de categorii extraordinare, cum ar fi paranormal, extrasenzorial, mistere, conspirații, sănătate. Medicină alternativă. Normal. E ok, e medicină alternativă. Deși sunt o grămadă de articole care mi-au atras atenția, ăla care îmi place cel mai mult, de departe, e rezolvarea unor situații mai puțin obișnuite, care se ivesc în practica detecțiilor extrasenzoriale. Regret că nu mai am timp disponibil să răspund la telefon la solicitările cititorilor care au urmat cursurile de activare a energiilor extrasenzoriale latente din subconștientul uman, modulul 1. Nu-i nicio problemă. Așteptăm. Tot articolul ăsta scris de el seamănă un pic cu ce vine la reclamele de la medicamente. Situațiile atipice negative din practica detecțiilor extrasenzoriale pot fi evitate dacă țineți cont de următoarele recomandări. Dacă apar momente în care observați o neconcordanță între indicațiile biolocatoarelor și locația țintelor, un caz clasic de altfel, întrerupeți operațiunile de teledetecție pentru ziua respectivă. Înseamnă că sunteți obosit din punct de vedere psihic. Acest fenomen are loc uneori la începutul carierei de operator extrasensitiv. Bineînțeles, cineva cu experiență n-ar păți niciodată așa ceva. Dacă biolocatoarele rămân inerte în mâinile voastre pe verticala unei ținte, caz de feeding, îndreptați cu mâna întinsă o tijă înspre soare și sistemul vostru biologic de biodetecție va reveni în parametrii normali în circa 20 de secunde. Uitați, e foarte ușor, am soarele, am mâna și
după operația de la picior am și tija. Au trecut deja 20 de secunde, simt că sunt cu totul reenergizat biologic. Intervalul de lucru optim este dimineață până la ora 11 și după amiaza începând cu ora 16, pentru că între aceste ore se servește prânzul paranormal la birourile extrasenzoriale de teledetecție universală București. Păi și de ce ești dezamăgită de mine ca părinte? Acum normal că după ce ne-am prostit un pic trebuie să revin și la lucruri serioase, așa că e timpul pentru horoscop. Și inițial trebuia eu să citesc horoscopul, aveam și luneta cu care mă uit la stele și aveam și ăsta care e un... Dar m-am uitat la fiecare emisiune care are un horoscop și parcă eu nici n-aveam vocea, nici nu arăt cum ar trebui să arate un om care prezintă horoscopul. Așa că după întrebarea lui Ramon și după ce am căutat un pic pe internet, l-am găsit pe Joaquin. Se pare că a fi în drumul tău spre a face provizii e foarte probabil să faci cuceriri, ai grijă doar să te protejezi și cu masca și fara. Tauraturile tale de lideri nascuts se reflecta și în felul în care te organizezi timpul în așa maniera încât să poți să faci o poză bună din baie pentru Instagram. Dar să te și uiti 13 ore la Netflix. Gemeni, asta si nu este ziua ta pentru că ești născut în mai-iunie, dar nu lasi asta să te oprească. Poate frumosul frumoasa de 30 de ani care îi te scrie mesaje din Baia Mare planul este o excursie în orașul tău imediat după starea de urgentă. Rac cum estim cu toții ca Saturn Santa Azi în umbra lui Jupiter, așa stai și tu în întunericul camerei tale pentru că ti-ai dereglat programul de somn. Leumandria ta te aduce pe cai înșelătoare. Desi vrei să te împaci cu fostul fosta care acum îi trimite mesaj pentru că se simte singura, tu alegi să o ignori. NTZ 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 Y ca placerile violente aduc finaluri violente Shakespeare. Fecioara se probabil nu mai este de mult, e timpul perfect pentru introspective. Din moment ce nu dai dovadă de prea multe activități zilele astea, poti oricând să-i amintești de momentele umilitoare din trecut. Balanta este într-o cumpana, pui pe de o parte dacă să te apuci de videochat și de cealaltă dacă să te apuci de filme porno, dar noi aici avem încredere în tine ca o să faci alegerea corectă. Scorpion chiar dacă ai vrea să te înseli soarta, n-ai cu cine. Estrafiles și cafenerele sunt goale și DM-urile tale la fel. Fiitar, bine vara. Sagetator te îndrepti cu viteza unei sageti, neașteptat, estiu, către următoarea ta tinta. Se pare că tu esti frumosul frumoasa de 30 de ani din Baia Mare. Capricorn esti o zodie radiantă și dacă esti născut pe 23 decembrie înseamnă că esti frumos, carismatic și inteligent. Azi pare să fie o zi minunată pentru tine ca toate celelalte. Nu esti o zi neescrie astea, dar mie mi se pare că sunt adevărate. Marsator cum zices și numele zodiei, i diversi stresul și nervii PCI din jurul tău. Încearcă să nu mai te piatar de tare la ai dai candia un lapte cu 3% grasime, în loc de 1,5. Pesti evitati magheru si uno mai ca plin de garda si e posibil să va prinda. Muchas gracias! Și acum trecem la ultima rubrică a acestei emisiuni care se numește Blană Blană, pot să fac și eu asta. Știi cum oamenii de fiecare dată când văd ceva zic da, blană blană, dar pot să fac și eu asta. E o rubrică în care eu am 15 minute să fac ceva ce nu am făcut absolut niciodată în viața mea și azi e origami. Bă, nici eu. Bă, cât de greu poate să fie? O să fac o pasăre din aia din origami. 1, 2, 3... Kaishi! Origami easy board step by step. Încă nu e atât de rău până acum, am făcut deja un pătrat din hârtie, ceea ce a fost visul oricărui copil până la o anumită vârstă în clasa 3-a. Știi, uneori te gândești dacă tu, de când erai mic, dacă te-ai întâlnit cu tine de acum, dacă ai fi mândru de tine. Nu cred. De acum, 100% e totul foarte simplu de aici. Ja. Încă o linie aici, ja. Arată ca un avion de hârtie, exact ce n-am făcut niciodată în viața mea.
Cine a inventat arta asta avea foarte mult timp la dispoziție. Bă, Toshi, vrei să ieși afară? Nu pot, coaie, trebuie să împăturez niște hârtie. Du-te și tu și ia orezul ăla pentru mine, mersi mult. Ce? O să se termine imediat, nu mai plânge. Mai sărim câteva minute, sunt sigur că e mult mai ușor de aici. Nu știu, m-a făcut băiatul ăsta să aibă doar jumate din... Așa, încă 2 minute. Și... stop! Linia de origami Răzvan Ionescu prezintă lebăda. Lucrat de mână, cu un cap puternic și maestos, cu aripi agere și cu o coadă impunătoare, origamiul pasăre făcut de Răzvan Ionescu este... un gunoi! Este un gunoi! Arată ca ceva care a venit de la o fermă de origami unde n-aveau grijă de hârtie cum trebuie. Mamă, și din spate arată și mai rău. O să meargă în locul în care merg restul aspirațiilor mele. Păi, mulțumesc că m-ați urmărit și o duminică plăcută în continuare. Eu am fost Răzvan și asta a fost Cafea la 4.